care spun tată la aceeași persoană cum sunt frați. Tata, nu? Tata. Când te uiți așa, răspunea, cam la cui ăsta, cu cine s-a mutat, ca cea cu tare. M-a dat cu ăștia. Păi ce bine s-a mutat, cu bunii s-a mutat. Are ceva comun. Dar cu atât mai mult Dumnezeu a pus în noi Duhul de viață, Dumnezeu ne-a creat cu un scop bine definit pe pământul acesta, dar în urma păcatului, au intervenit bolile, necazurile, suferințele și în final, moartea. Vedeți? Ce frumos e un tânăr, o tânără la 14 ani, 18, 20 de ani, dar a spus la timpul. Și ne încrețim, ne zbârcim, va doar aici, va doar dincolo, și la un moment dat spune, o murit, s-a dus, au avut cu tare, o, dacă ducea la Târgu Mureș, dacă ducea la Viera, nu! Dumnezeu a rânduit cât să trăiești pe pământul acesta, dar după moarte, vine o zi, cum dumneavoastră știți rugăciunea aceasta sau această mărturisire de credință, crezul, spre final spune, mărturisesc un botez spre iertare păcatelor, aștept ce? Învierea morților și viața veacului ceva să fie. Eu cred la lucrul acesta. Credeți și voi? Da. Chiar dacă nu vrei, vine o zi când vom sta înaintea lui Dumnezeu și seara aceasta de aici de la corabia va fi prezentată înaintea lui Dumnezeu. Spune, tu care ai predicat și tu care ai ascultat, ți se va spune, veniți binecuvântații Tatălui meu și moștiți împărăția care v-a fost făgăduit sau duceți-vă blestemator în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolul și îngerilor săi. Nu scap de aceste cuvinte și nu scap. În seara aceasta îți poți mântui sufletul sau poți să rămâi pierdut pentru veșnicie. Pocăința este porunca lui Dumnezeu. Și să știți că dacă ne pocăim, ne mântuim sufletul. Dar nu scăpăm de suferințe, nu scăpăm de necazuri, nu scăpăm de ocară, nu scăpăm de lucrurile lumii acestea. Dar pe lângă acestea, Dumnezeu este cu noi, slăvit să fie Domnul. Chiar dacă îți curge lacrima, chiar dacă ești în suferință, chiar dacă ești în lipsă, când ai spus, Tată, Dumnezeu promite că vine și te ascultă, slăvit să fie Domnul. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Psalmul 34, versetul 6, dacă un nenorocit strigă la mine, zice Domnul, ce face Domnul? Aude. Aude. Eu vă spun, pot să-ți facă băiețul sau fata, nu știu câte șotii. Dar dacă auzi că vă iei o mamă, tată, mănânc un câine, ce faci? Stai nepăsător, te bagi acolo, te duci, te lupți să scoți copilul cu pretul că suferi tu. Uitați-vă la o cloșcă cu puișor, dacă vine uriu, ce face cloșca? Se bagă în fața uriului. Sau vulpe dacă vine, sau dacă ați văzut o cățirușă când scățeie în necaz, îl prinde cu gurița după cap și îl mută, îl duce la adăpost. Cu atât mai mult Dumnezeu pentru noi. Și îmi spune, cheamă-mă în ziua necazului. Eu te voi zbăvi și tu mă vei proslăvi. Seara aceasta ați venit aici pentru că Dumnezeu vă iubește, slăvit să fie Domnul. Și spune cuvântul lui Dumnezeu nimic, un fir de păr din cap nu cade vărăștirea lui. Poate ai mâncat amar în căsnicie, poate ai suferit foame, poate ai suferit dispreț, poate ai fost alungată, sau poate nu ți-a spus nimeni că te iubesc, sau nu ți-a arătat nimeni călduri, dar Dumnezeu te iubește, ai preț în ochii lui. Mai mult vărăsc tu oricare parte, mai mult decât pământul cu tot ce este pe el, așa de mult te iubește Dumnezeu. Și noi suntem aici, pentru că Dumnezeu ne iubește și noi. De aici, din Moldova, am venit în Oltenia, sau cum să spune, pentru că vă iubim, slăvit să fie Domnul. Și vrem ca împreună să moștenim cerul, slăvit să fie Domnul. În seara aceasta este chemarea lui Dumnezeu. Veniți la mine cei prudiți și împovărați și vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. Îți iartă păcatele. Te eliberează de patim, de pofte, te scapă de beție, te scapă de țigară, te scapă de curvie, îți iartă păcatele făcute și te ajută să nu mai păcătuiești. Te ajută o viață frumoasă și nu că să vii la Pentecostare, să vii la Domnul Iisus. Că și noi, uitați, suntem oameni ca și voi. Dar dacă asculți chemarea aceasta sfântă care spune pe cel ce vine la mine, nu-l voi zgoni afară. Și mai mult decât atât, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a murit pentru păcatele noastre, a înviat, s-a înălțat la ceruri și va veni și s-a dus să ne pregătească un loc slăvit să fie Domnul. Spune că acolo este El, să fim și noi. N-ai vrea să fii acolo. N-ajunge suferința, n-ajunge durerea, n-ajunge starea păcatului, amărăciunea păcatului. În seara aceasta este o chemare sfântă peste noi toți. Dar vreau să citesc câteva versete din Sfânta Scriptură și să înțelegem
calea lui Dumnezeu este bine definită, bine trasată și de multe ori n-avem cum să evităm unele lucruri pe care ne confruntăm și noi și dumneavoastră. Dar Dumnezeu promite, cu niciun chip n-am să te las, nu te voi părăsi. Dacă vrei să asculți chemarea Lui și dacă vrei să te pocăiești, dacă vrei să închei un legământ cu Dumnezeu, dacă vrei să-L urmezi pe Dumnezeu în seara aceasta, chiar dacă poate îmi spui că ești pocăit de mulți ani, de 5 ani, de 10 ani, sau poate ai venit pentru prima dată, sau poate încă n-ai încheiat legământ cu Dumnezeu, în seara aceasta Dumnezeu în bunătatea și în dragostea Lui vrea, dragul meu, oricare ești și asculți, să te apropii de El. Viața ta se prădai, Domnul, să schimbi viața. Este nu numai ce vedem noi în contactul vizual. Dumnezeu cunoaște gândurile noastre, Dumnezeu cunoaște în profunzime stările noastre. Orice iuțime, orice ură, orice mânie, sau orice altă patimă sau poftă este cunoscută de Dumnezeu și pot să fie eliberat. Pot să fie iertat și poți să ai biruință și să te duci cu bucurie din locul acesta, așa cum i-a spus Domnul Iisus acelei femei, du-te, dar să nu mai păcătuiești. Amin. Citesc cuvântul Domnului și câteva lucruri pe care Duhul lui Dumnezeu doresc să ne le dăruiască mie și dumneavoastră în seara aceasta spre mântuirea noastră. Citesc din 1 Petru, capitolul 4, versetul 12 la versetul 19, pagina 1194 spune cuvântul lui Dumnezeu în felul următor. Deci 1 Petru, capitolul 4, începând cu versetul 12, pagina 1194. Prea iubiților, nu vă mirați de încercare de foc din mijlocul vostru care a venit peste voi ca să vă încerce ca de ceva ciudat care a dat peste voi. Dimpotrivă, bucurați-vă întrucât aveți parte de patimile lui Hristos ca să vă bucurați și să vă veseliți și la arătarea slavei Lui. Dacă sunteți batjocoriți pentru numele lui Hristos, ferice de voi, fiindcă Duhul slavei, Duhul lui Dumnezeu, se odihnește peste voi. Nimeni din voi să nu sufere ca ucigaș sau ca hoț sau ca făcător de rele sau ca unul care se amestecă în treburile altuia. Dimpotrivă, dacă suferă pentru că este creștin, să nu-i fie rușine, ci să proslăvească pe Dumnezeu pentru numele acesta. Căci suntem în clipa când judecata stă să înceapă de la casa lui Dumnezeu. Și dacă începe cu noi, care va fi sfârșitul celor ce nu ascultă de Evanghelia lui Dumnezeu? Și dacă cel neprihănit scapă cu greu, ce se va face cel nelegiuit și cel păcătos? Așa că cei ce sufăr după voie lui Dumnezeu să-și încredințeze sufletele credinciosului ziditor și să facă ce este bine. Amin, slăvit să fie Domnul. Frați și surori, iubiți oaspeți ai casei lui Dumnezeu, fiecare care sunteți în locul acesta, nu uitați, avem același preț și aceeași valoare înaintea lui Dumnezeu. Nu putem spune noi și voi, ci putem spune că noi împreună ne pregătim să ne întâlnim cu Dumnezeu, cu Creatorul nostru, slăvit să fie Domnul. Poți pleca și la 16 ani, poți pleca și la 30, poți pleca și la 45, și la 60, și la 70, poți pleca oricând. Dar nu uita, este una să mori mântuit și alta să mori în păcatele tale. În seara aceasta te rog să te cercetezi împreună cu mine. Și dacă mai sunt probleme în viața mea, în viața ta, haideți să ne pocăim, să ne sfințim, să ne recunoaștem înaintea lui Dumnezeu și să căpătăm îndurare, slăvit să fie Domnul, și să pleci de aici iertată, și să pleci de aici iertat și mântuit, slăvit să fie Domnul. Doar trei lucruri ar dori să punctez cu ajutorul Duhului Dumnezeu, prin care în acest text putem trece noi ca și oameni pe pământul acesta. V-am spus, indiferent de naționalitate, indiferent de vârstă, indiferent de statutul social, indiferent de starea materială care ai, indiferent de studiile care le ai, ca și om, tu treci prin lucrurile acestea pe pământul acesta. Poți să ai o masă bogată sau poți să te hrănești cu ce-o rămas de ieri sau cu, știu eu, cu pâine uscată, muiată în ceai și te-ai culcat. Dar nu uita, într-o zi, și săracul, și bogatul, și cel înțelept, și cel mai puțin, poți nu știi carte,
te prezinți înaintea lui Dumnezeu, cea mai mare lucrare vieții tale este să fii mântuit, slăvit să fie Domnul. Uitați-vă, ca și oameni, un prim lucru prin care trecem noi pe pământul acesta, până când ne vom întâlni cu Domnul Iisus Hristos, din cuvântul citit spune cuvântul Domnului, versetul 12, prea iubiților, nu vă mirați de încercare de foc din mijlocul vostru care a venit peste voi ca să încerce ca de ceva ciudat care a dat peste voi. Nu scăpăm de încercări pe pământul acesta, dragii mei. Vi s-a întâmplat să fiți bolnavi? Nu-i așa? Vi s-a întâmplat să auziți o veste despre mama, despre fiul care se te vară? S-a întâmplat un necaz, poți să iei foc casa, poți să întâmple nu știu ce alte lucruri și treci ca și o persoană, ca printr-o încercare care nu poți să fii indiferent. Când auzi, băi, nepoțica mea e la spital, doctorii dau din cap, spun că nu mai sunt șanse. Sau, mă, fratele meu, e nevoie de sânge și te duci să donezi sau încerci să-l ajuți cu bani ca să dai cezarului ce trebuie da cezarului. Și așa e pe pământul acesta. Nu poți fi oricum, te doare. Treci în încercare. Și de-a lungul vieții, prin multe încercări noi trecem, s-ar putea să te măriți și la un moment dat soacră să nu-i mai placă de tine. Și să prin lângă fiul ei să te vorbească de rău și să-l duci greu și să la un moment dat să aproape să spună lasă-o mă ia pe alta. Auzi și soacra ta. Sau tatăl tău să spună mă, dar cât am să te țin? Du-te și câștigă și tu sau du-te în altă parte și te alungă de acasă. Îți vine greu ca și copil. Mă, dar e mama care m-a crescut, nu? Dar e tata care m-a crescut. Și încercările pot fi în diferite moduri și în diferite probleme. Și dacă v-ați gândit, mă uit în spate, așa, văd dumnealor un pic mai în vârstă, așa, ați trecut prin multe încercări, prin multe suferințe. Dar cei care au trecut prin război, cei care au trecut prin foamete, cei care au trecut prin frig, care poate au strâns cartoane și s-au încălzit, cei poate care au căutat la containere și au găsit ceva și au mâncat. Nu-i ușor, să știți? Și alții putrezesc, mucigresc bunurile care ar putea să mai mânce 3 sau 4 la mesele lor. Dar, indiferent ce ar fi fraților și surorilor, dragii mei, nu-ți pierde credința. La încercare. Nu-ți pierde credința. Un poet creștin spunea în felul următor, poți să pierzi averi și ranguri, bogății ca greu spic. Dacă n-ai pierdut credința, n-ai pierdut nimic. Dumnezeu să vă ajute prin încercare să nu blastamați pe Dumnezeu, să nu înjurați pe Dumnezeu, să nu puneți că Dumnezeu e vinovat de ce s-a întâmplat. Nu! Din pricina păcatului și din pricina nevegherii noastre se întâmplă diferite încercări prin care trecem. Bătăi, violuri, înjunghieri, închisorile spline, tineri încătușați, și mame care plâng și soții care rămân cu sufletul întristat. Sunt diferite încercări prin care oamenii trec. Dar nu Dumnezeu este vinovat. Păcatul și nevegherea mea și a ta. Și Scriptura spune, ajunge că ați trăit în chefuri și în beții, în slujirii dulești nemăluite. Toate aceste încercări survin în urma încălcării cuvântului lui Dumnezeu. Un om s-a cercetat și a stat înaintea lui Dumnezeu și a văzut urma pașilor pe nisip sau pe zăpadă, dacă vreți, și urma pașilor lui Dumnezeu. Și la un moment dat, o singură urmă de pași. A zis, Doamne, când mi-a fost mai greu, când soția m-a părăsit, când părinții m-au alungat, când toate mi s-au întâmplat, unde erai, Doamne? Păi zice, eram acolo. Nu se poate că sunt o urmă de pași și aia-s pașii mei. Nu! Domnul zice, sunt pașii mei și eu unde eram? Tu erai în brațele mele. Cu niciun chip n-am să te las, nu te voi părăsi. Chiar dacă nu vezi izbăvire din încercare și chiar dacă nu vine rezolvarea încercării pe moment, tu roagă-te. Tu stai înaintea lui Dumnezeu și cheamă-L și El nu te va lăsa, chiar dacă te îngăduie să treci. Gândiți-vă la cei trei tineri din Sfânta Scriptură care au fost aruncați în cuptorul cu foc pentru că au renunțat să se închide la idolatrie. Dumnezeu a fost cu ei și au zis, chiar dacă Dumnezeu nu ne scapă, nu ne vom închina altui Dumnezeu, altei forme de închinare. Și Dumnezeu în bunătatea Lui a salvat. Gândiți-vă la încercarea lui Daniel, aruncat în groapa cu lei. El a continuat să se închine, să nu se abată de la Sfânta Scriptură. Și Dumnezeu a închis gura leilor. Va închide și gura vrăjmașilor tăi.
Va închide și cei care te denigrează și cei care poate încearcă să te pună în umbră, să te negrească. Dumnezeu are putere să te scoată din încercarea aceasta. Numai vino la El, caută-L pe El. Gândiți-vă cât e greu ca noră să te alunge soacra sau socră în drum cu tot cu copil. Ușor lucru? Greu lucru. Gândiți-vă la Agar, spune Sfântul Cuvânt, Agar alungată în pustie, fără hrană, fără apă și Dumnezeu din ceruri a văzut lacrimile, a auzut plânsul și a intervenit slăvit să fie Domnul. Nu va sta Dumnezeu nepăsător la lacrimile tale. Nu va sta Dumnezeu nepăsător că ești nedreptățită. Nu va sta Dumnezeu nepăsător pentru că ești învinuit pe nedrept. Așteaptă-L și El va veni, va interveni în dreptul tău. Slăvit să fie Domnul! Acolo în Golgota, când El a strigat Eli, Eli la Masabactani, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Pentru tine, pentru mine, pentru omenirea întreagă, pentru că El a fost trăpus pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre și pedeapsa pe care noi meritam a luat-o asupra Lui. Da? Iisus Hristos a murit pentru tine. Iisus Hristos este gata să vină în ajutorul tău, să te scoată din încercarea prin care treci, numai dacă vrei, numai dacă îl chem, slăvit să fie numele Domnului. Când era în grădina Ghetisman, când toți l-au părăsit, când sudorile se prefăcuse ca în broboare de sânge, în picături ca de sânge, acolo a trimis Dumnezeu înger să-L întărească și în dreptul tău va interveni Dumnezeu dacă îl cauți. Dacă îl chem, slăvit să fie numele Domnului. Încercările sunt parte a vieții noastre. De aceea nu uita, Dumnezeu te iubește. Și nu uita, mulți mai tineri ca tine sunt în țărână. Și pe tine te-a păstrat Dumnezeu în seara aceasta. Să auzi Evanghelia și să înțelegi că Dumnezeu vrea să-ți mântuiască sufletul, slăvit să fie Domnul. Un alt lucru prin care noi trecem pe pământul acesta. Versetul 14 spune așa. Dacă suntem batjocoriți pentru numele Lui Hristos, ferice de voi, fiindcă Duhul Slavei, Duhul lui Dumnezeu, se odihnește peste voi. După încercări, sunt și batjocuri, dragii mei. Ți-a spus cineva că n-ai minte, că ești prost, că ești nebun, să te bă, te-ai smintit, te-ai dus la pocăiți, la sectanți, ai înnebunit, ți-ai lăsat credința, n-ai prins nicio batjocură, nicio ocară. La fetele mele le spunea, le lua baticul de pe cap în școală și le batjocorea și spunea pocnita, pocăita și cu tare și fel de fel și veneau, plângeau ca și copii și spuneau așa și așa. Și copiii sunt batjocoriți, să știți? Dar slavă Domnului! Dacă suferi batjocora pentru că ești creștin, e mare lucru slăvit să fie Domnul. Nu putem rupe cuvântul pocăit de creștin și nici creștin de pocăit. Pocăința este porunca lui Dumnezeu. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie, slăvit să fie Domnul. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar vom primi batjocură. Domnul Iisus a fost batjocorit. Noi nu vom scăpa. L-am vinuit care drag. L-am vinuit că face semne și minuni cu Domnul Belzebul și cu toate alte fel de fel de învinuiri. Scuipat, ocărit, batjocorit. Fiul lui Dumnezeu, căzând sub cruce, sub pice romane, însângerat, fără de păcat, batjocorit, o luat batjocura asupra Lui. Și atunci noi când suntem batjocoriți, ferici de noi, dacă ne spune mai pocăitule, mai sectantule, mai nu știu cum, dacă adevărat să trăim pocăință, dragii mei, nu să urâm, nu să furăm, nu să curvim, nu să facem lucruri, sau să bem, sau să fumăm, sau știu eu, să spunem minciuni sau alte lucruri, că sunt păcate, dragii mei, și atunci când îți spune mai hoțule că ai furat o găină sau ceva, păi suferi pe drept, te condamne legea pământească. Dacă îți spune hoț și curvar și eu nu sunt, slavă Domnului! Aleluia. Mărire Domnului Iisus! Și să nu uitați că apărătorul meu este Tata. E Tatăl Ceresc și El va fi vrăjmașul vrăjmașilor mei. Se va judeca cu cei ce mă batjocoresc sau pe unii vrăjmași mi va face prieteni. De ce? Că Tata de sus intervine pentru copiii lui, slăvit să fie Domnul. Voi sunteți cei mai de preț înaintea lui Dumnezeu, pentru că sunteți copiii lui. Și când auzi ca tată când batjocorește copilul, e apărare, te duci acolo, nu te răzbuni și îl bați pe celălalt, dar intervii, că e copilul tău, vin la tată, lasă. Cu
cu atât mai mult Dumnezeu, chiar dacă întârzie în urma răspunsului, nu te va lăsa. Batjocorit a fost Domnul. Și noi să primim batjocura. Să nu ne fie rușine cu Domnul. Cine se rușinează de Domnul și Domnul se va rușina de el. Te vede cu fustă, cu batic, e o cinste să ne purtați și Domnul să vă ajute. Nu pantaloni, nu cu trupurile goale, dezvelite sau cu capurile descoperite, că e păcat înainte de Dumnezeu. O, pocăita! Dacă ați observat dumneavoastră măicuțele la ortodox și ați văzut cum sunt îmbrăcate, musulmani și ați văzut cum sunt îmbrăcate, sau femeile de etnie romă ați văzut cum sunt îmbrăcate, e o cinste portul acesta. Și dacă plitim din batjocorește, bă, ești îmbrăcat, așa, să o ieși ca cu tare, e o cinste o cara aceasta. Dar dacă ești îmbrăcată cum nu trebuie, și bărbață șuiră după tine, și femeile spune, a, îmi iei omul sau cu tare. Am atunci să știi că pe drept suferi o cară. Sau bărbați care se uită după femei să strige după ele, sau, știu eu, să claxoneze, sau alte lucruri să facă. Atunci, stai mai mult, dacă erii femeia și s-ar putea să ai probleme. Păi batjocura e pe drept și mai încăsăți și altele. Deci batjocura este o parte a vieții noastre. Dar dacă este pe drept, și pentru că suntem creștini, slavă Domnului, dacă nu-i pe nedrept, dacă e pe... trebuie să ne pocăim, să ne îndreptăm viața, să știți. Mă, nu poți să batjocorești pe altul și... Nu uitați, cine seamănă vânt cu lege furtună. Și Biblia ne spune, nu întoarceți rău pentru rău și nici o cară pentru o cară. Dimpotrivă, binecuvântați. Suferiți o cară și binecuvântați. Spuneți-i, Domnul să te binecuvânteze. Și ne învață Scriptura ceva. Să ne rugăm pentru oamenii aceștia. Să ne rugăm pentru ei și Dumnezeu le va schimba mintea și inima. Pentru că sub Duhul de ocare, Duhul Satan, înțelegeți? Și te face de nimica, numai să te provoace. Dacă tu te înroșești, te enervezi, ai căzut la testul acesta. Și mai este câte unul, ce femeie bun de gura meu, lasă că-l lau cu mâna femeie. Hă, cum te-ai luat de omul meu, dar cu tare, este pentru mine, asta e fata mea. Și te-ai legat. Am căzut la examenul acesta. Binecuvântați și nu blestemați. Nu uitați, frați și surori, vine o zi când se va șterge lacrimi din ochi. Vine o zi când vom fi zbăviți de ocară. Dar să nu uitați, și Moise, și Pavel, și oamenii lui Dumnezeu au socotit ocară lui Hristos mai de preț decât bogățiile Egiptului, mai de preț decât știința Romei, Atenei, și-au lăsat lucrurile lumii acestea. Și Pavel spune într-un loc, le socotesc pe toate ca un gunoi, ca să câștig pe Hristos, slăvit să fie în numele Domnului Iisus. Ați fost ocărâți așa, ați fost bajocoriți vreodată, ați fost insultați. Da. Dar nu răspundem înapoi. Un om, un creștin, un om care spune că creștin nu bajocorește, nu ocărăște. De aceea, ar vrea să înțelegem că ocara este parte a vieții noastre, alături din încercări. Și un alt lucru care mă apropie de încheiere, spune cuvântul Domnului aici, versetul 15 și în 19, în mai multe versete se repetă cuvântul acesta. Nimeni din voi să nu sufere ca ucigaș. Apoi în versetul 19, așa că cei ce sufer după voia lui Dumnezeu să-și încredințeze sufletele credinciosului ziditor și să facă ce este bine, slăvit să fie în numele Domnului Iisus. Dragii mei, și suferințele pe lângă încercări și ocări, fac parte din viața noastră. Sunt suferințe în trup, dar sunt și suferințe sufletești. Când fica are 14 ani, 16 ani și bate din picior și spune că pleacă de acasă și nu te ascultă, sau băiatul, în acel rând, să tunde pigi așa, el, și pigi își lasă păr, ceea ce nu-i cuvincios la creștini, sau are o coamă, că a plăchitat cu zahar prin cap, nu știu și pe aici, bagă mâinile în buzunări, parcă l-a muscat când din pantaloni, vreau, fac ce vreau! Mamă, tată, nu am chios batur, chios major! Tata și mama ce fac? Sufăr! Când e mic sau mică, te calcă și când are de fustă și pe picioare. Când e mare, te calcă pe... Da! Să strântească ușa și să vă nici nu te sun, nici n-am nevoie! Mama care te-a lăptat, te-a șters, te-a crescut, și tu să ai îndrăzneala să-i spui, păi nu e așa de multă minte, că nu știi să scăpi chibrite, știi cum dă pe telefoane și facă, și apasă și uite unul trebuie. Auziți? E mare suferință. De-aia spune Biblia, copii, cinstiți pe părinții voștri. Ascultați de tatăl vostru, de mama voastră, în Domnul,
Și o mare suferință astăzi, pentru că tineretul o întors spatele lui Dumnezeu, o întors spatele părinților și chiar cei adulți îl fac pe Dumnezeu să sufere. E o mare suferință sufletească. Dar ne întoarcem la suferința aceasta sufletească și eu vă spun puțin lucru să n-ai un picior sau amândouă să te târâi, să aștepți să-ți dea cineva de milă, să n-ai o mână, să n-ai un ochi, să nu iai pe amândoi ușoară suferință. Grea, frate, grea. Gândiți-vă la orbul Bartimeu când o striga: Fiul lui David, ai milă de mine. Ce vrei să-ți fac? Să-mi capăt vederea. Și Domnul Iisus Hristos s-a oprit în dreptul lui și l-a vindecat. În seara aceasta se oprește în dreptul tău și vede suferința ta. Poate n-ai cui să-i o spui. N-ai cui să-i o credințezi. Dar vino cu ea la Domnul Iisus. Și nu uita, El a suferit mai mult decât noi. Când cerul s-a întunecat, când pământul s-a cutremurat, când catapeteasma s-a rupt în două, El striga: Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Era o suferință supremă pentru tine și pentru mine. Iar ofițerul roman o striga: cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. El a fost trăpuns pentru suferințele noastre, pentru păcatele noastre. O luat asupra Lui suferințele noastre. Da, frate și surori, dragii oricare sunteți în locul acesta, așa de mult a suferit Domnul Iisus nevinovat. Și noi suferim. Dar nu vă clătinați în suferințe. Nu cedați în suferințe. Indiferent ce s-ar întâmpla, noi cântăm o cântare, bucăți să mă împarte, pe drumul să mă împarte, nimic de tine nu mă va desparte. Străin am fost odată, străin și alungat. Nici frat n-aveam, nici tată, nici mamă înduioșată. Multe și mari sunt suferințele pe acest pământ, dar vine o zi când se vor termina, când cochile acestea, ambalajul acesta coboară în țărână și sufletul în vederea judecății lui Dumnezeu. De aceea, care suferiți de frig, de foame, sunteți lipsiți de dragostea aceasta pământească din partea soțului, din partea soției, din partea copiilor, fiți tare în suferință. Spune Sfânta Scriptură că suferințele de acum nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare, slăvit să fie Domnul. Sfinții au suferit, au fost arși pe ruguri, au fost dați la fiare, au fost tăiați în două cu ferestrăuri, li s-au confiscat averile, au privegit prin crăpăturile stâncilor, au fost supuși la chinuri grele, la suferințe grele și totuși nu s-au lepădat de Domnul Iisus. Prin aceste suferințe, credința lor s-a întărit. De aceea, frați și surori, chiar dacă treceți prin suferințe, închinați-vă lui Dumnezeu. Nu vă lăsați de Domnul Iisus Hristos. Indiferent ce legi s-or da, indiferent ce decrete, voi rămâneți credincioși Domnului Iisus. Ar dori să vă spun că Dumnezeu m-a îngăduit și pe mine într-o suferință și spre slava Domnului Iisus Hristos, pentru că El nu greșește. Am fost 3 luni în spital, 5 operații, declarat mort. Pornind de la o operație, s-au ajuns la 5, Dorohoi, Suceava, Târgu Mureș. Am fost operat de apendicită. Când m-au deschis, deja era cangrenată, era spre peritonită. În timpul operației mi-au atins intestinul subțire cu lama aia foarte finuță. M-au închis cu intestinul subțire tăiat și cu infecție. Pentru că așa la spitale, unde sunt orașele mai mici, nu au tehnica necesară. După 10 zile am început să încrape pielea, pe trup, pe picioare, pe mâini. Carne vie eram, exfoliat, plesnea trupul, o usturime grozavă. Și pe lângă aceasta, și două bacterii luate din spital, pe oceane, ca și ecop. Bacterii sau ceva, nu vreau să greșesc, că așa, în denumire. Și în momentul acela, fiica mea a sunat de la Târgu Mureș și a zis: mămică, este grav cu tăticul, ia-l pentru că moare. Doctorul de acolo a zis: lăsați-l, păi noi o tractăm, noi o... Am mers la Suceava în timp de 20 de zile. Tot ceea ce sucul gastric din stomac, prin intestinul subțire, a fost deversat în abdomen. Tot o ars, tot o putrezit. Mi-au putrezit intestinele. Și când o dat în afară, prin operație, băgai mâna în operație, că eram redeschis din nou, și în afară, pe abdomen, mi-au prins toată partea aceasta, am ars de viu. Deci sucul gastric mi-a ars și prin afară abdomenul și nu prindea nici anesteziile. Și atunci, într-o seară, un frate de la Hânțăști,
M-am dus la Târgu Mureș, noaptea m-am dus la 2 și ceva dimineața, când m-au văzut dumnealor de acolo, zis, domnule, e grav, e malpraxis, ce-i? Și cum ai putut să ajung, domnule, halul acesta? De urgență în operație. M-a tăiat din nou altă operație, mi-au scos intestinile, o turnat apă oxigenată prin ele, unde era plesnit, locusut, unde a fost putred, o tăiat. Și nu mai reveneam nici din operație și au spus, doctorul fetei mele, au primit-o în sala de operație, care cu ajutorul lui Dumnezeu o ajuns medic, atunci era student în ultimul an, în lunile cele. Și a zis, domnișoară, ne pare rău, ai ghinionul că pacientul tatăl dumitare nu va trăi. Domnul doctor, vă rog să mă înțelegeți. Nu e ușor, nu e așa? Să-ți spună că mama moare, că tata moare. Nu e așa că te doare? Măi, mama, măi, nu se poate înlocui mama și tata, nu? Părinții, care sunt părinții, cu adevărat. Care s-au sacrificat. Care s-au lăsat pe ei să te poartă în școală, să te măriți, să ajungi la casa ta sau să facă ceva din tine. Părinții sunt aceia și nu uitați niciodată. Și în momentele acelea, fată o sunat acasă și o zis, mămică, tăticul moare. Ligia, uite, o încercat să o curăț. Mămică, eu am voi pudre și abdomenul tot, tătă-i necroză, tătă, nu are cum să trăiască, trebuie să mă înțelegi. Și mama a spus, nu moare tăticul. Pentru că a fost lucrare prin Duhul Sfânt și a zis, Dumnezeu vrea să-și prosăvească numele. Mă vedeți acum și m-au zis, nici glas n-am avut. Am căzut în comă, n-am vorbit vreo 11 zile. Putre tot. Oamenii mă înțelegeți, mă, Daniel știe o parte. Pot să vă arăt și poze la unii care vreți dintre dumneavoastră. Dar n-au relevanță înaintea lui Dumnezeu, decât cuvântul meu. Dacă spun minciună, mă duc în iar. Dar Dumnezeu m-a înviat din morți. Cu intestinul tăiat, Elionul. Acolo, lăsat, am căzut în comă, mi-am văzut cu coada ochilor fetele, am simțit o putere cum iasă din mine, așa aia, pe ochi, pe gură, și am plecat în moarte. Am auzit țipând, strigând, fetița cea mare, am ajuns medic, tata moare în fața mea și nu pot să-l salvez. Dar Iisus Hristos este învierea și viața. Și la oameni este cu neputință, la Dumnezeu este cu putință. Doar să credeți și să trăiți neprihănirea. Că El vine, El intervine, slăviță pe Domnul. Acesta e Dumnezeu, nu din auzite, Cel care m-a înviat din morți. Și în momentele acelea în care eram, am văzut în partea dreaptă doi soldați așa, mai înalți ca Daniel și voinici în armură. Și au zis, pe pământ nu avem ce să mai facem, trebuie să luăm sus. Eu îmi vedeam trupul. Deci eu realizam, nu cu ochi biologici. Eu vedeam, deci, la nivel de duh vedeam. Și atunci am zis, până aici a fost. Până la 50 de ani. Și m-am gândit la fete. Doamne, ai milă de fetele mele. Să fie credincioasă, să ne băiesc credincioși. Să duc o viață frumoasă. Că e tare greu dacă te ia unul, te bate, te înjură, bea, să duce la alta. Sau invers, te înșală, să duce cu altul. Numai te poartă pe deși, de bea, fumează și îmblă cu fel de fel de șmecherii. Tare greu într-o căsnicie fără Dumnezeu. Să știți, fără frică de Dumnezeu. Și în momentele acelea am zis, până aici a fost viața lui Gheorghe. Și am zis, slavă Domnului. Deci orice ar fi, că e încercare, că e batjocuri, că e suferință, nu cârtiți. Și nu dați vina pe nimeni, nici pe sos, nici pe păstor, nici pe mama, nici pe tata, nici pe vecinul. Voi n-aveți de luptat cu oamenii, ci cu duhurile necurate care prin oameni încearcă să vă tulbure pe calea Domnului. Dar Dumnezeu spune, Cel care este în voi este mai tare decât Cel care este în lume. Și acesta este Duhul Sfânt, și acesta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Cum spune cuvântul Domnului, am fost răsindu-mi cu Hristos și trăiesc. Dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Slăviți-L pe Domnul! El te va apăra. El va lupta pentru cauza ta. E cauza Lui. Nu-i biserica noastră a Lui. E a Lui care a plătit-o cu sângele Lui Golgota. Slăviți-L pe Domnul și pentru că aveți preț în ochii Lui. El va interveni și va lucra în corabia. Și va face o biserică din pietre vii. Se vor mântui oameni. Dar voi care sunteți aici și ați încheiat legământ cu Domnul, trăiți în neprihănire. Urmăriți pacea și sfințenia fără de care nimeni nu va avea pe Dumnezeu. Pocăiți-vă, întorceți-vă la Dumnezeu și Domnul să vă binecuvânteze. Cereți puterea Duhului Sfânt. Că prin puterea Duhului Sfânt voi vă întăriți, voi crește duhovnicește și prin voi și alții se vor întoarce la Domnul. Și în momentele acelea am deschis ochii. Am văzut fetele cum plângeau la căpătuiul patului meu. Au fost nelipsite. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru copiii care m-au dat Dumnezeu.
Pe fetița cea mare am dorit să o fac profesoară. Am dorit eu. Lucrând în învățământ la 20 de ani de zile, am vrut să o fac profesoară și Domnul a spus, bărbatule, eu am un plan cu copilul acesta. Nu m-am cumințit. Domnul meu vorbi prin alt vas de lucru. Cu copilul acesta nu faci cu ce vrei. Am un plan cu el. Și dintr-o dată, de la filologie, o trecut la medicină și o intrat cu 9.50 și o terminat cu 9.23. Slăvit să fie Domnul! Medic rezident la interne, la spitalul Târgu Mureș. Astea sunt gunoaie ce vă spun, sfleacuri. Dar i-a arătat Dumnezeu, cu toată știința ei și cu toată relație, că nu poate face nimic decât Dumnezeu. De aceea rugați-vă și chemați-vă pe Dumnezeu. Ce la oameni este cu neputință, la Dumnezeu este cu putință. Slăviți să fie Domnul! Dragii mei, am văzut din nou cum o mână a intrat în trupul meu și din nou m-ai scos ceva din trup. Gândiți-vă ce lucru măreț după ce o tăiat medicii. După aceea, în bunătatea lui Dumnezeu, în dragostea lui, creierul dădea comenzi, trupul nu le executa. Nu puteam vorbi, nu puteam să mă mișc, nu puteam să mă doleag un sac de greu, pun în jos. Se ridică? Nu. Așa era eu. Lut! Doar lut! Și mă vedeam cu ochii Duhului, dacă aș putea spune să mă înțelegeți. Cum deodată a venit o mână și m-a pus pe un cal alb și am zis, na, acum ai biruința. Știți că în Biblie spune calul alb, calul negru, calul galb, știți așa. Dar nu mă puteam ține. Nu mă puteam ține și am zis, iar plec. Atât a fost viața și tu poți pleca oricând. Poți să vedea, eu sunt mușchiulos, sunt tare, sunt campion, sunt nu știu ce, ești nimica. Un pic dacă se atinge Dumnezeu aici la o rotiță, ai terminat-o. Poți să vedea, eu sunt prezentabil, sunt frumoasă, sunt cineva. Învârt zeci sute de oameni, nu învârți nimic. Când Dumnezeu se atinge un pic, nu ați auzit, cancer, sida, diabet, atac, știu eu, cerebral sau stop cardiac, hai terminat, ai plecat, dragă, cu toată frumusețea și splendoarea ta. Și în momentul acela, nu numai că nu mă puteam ține pe calul alb, calul acela a intrat cu picioarele de-o spate într-o groapă și încerca să se ridice din groapă. Și în momentul când se încerca să se ridice, mai tare m-a aruncat de pe cal. Și am zis, până aici a fost iar de nou. Dar slăvit să fie Domnul. Am văzut din ceruri doi călăreți pe doi cai frumoși. Noi spunem bucovineni că în Bucovina au niște cai lați în spate, voinici, frumoși. Și acești oameni aveau niște ochi așa de pătrunzători, așa de fixi. Aveau niște zale albastre și galbene. Galbenea a zis că iau. Iar cele erau un albastru superb, zalele alea. La 45 de gale, prin trenori, au coborât, au atins pământul și au venit spre mine. Și în momentul acela m-au prins unul de o parte și unul de o parte, și pe mine și pe cal. M-au scos de acolo și m-au pus pe un drum de lumină. Și în momentul acela am deschis ochii și la ușă am văzut pe doctor, pe doctorul Bud, care nici nu i-a spus fetei, domnișoară, a cincea zi, a șasea zi, face fistulă, plesnește din nou. Nu avem ce să-i mai facem, nu, trebuie să înțelegeți că deci îl tăiem din nou, dar ce putre cu putre să ține? Dacă coș un material bun cu ceva bun ține, dar dacă coș putre cu putre ține, e mai tare asta decât în înțelegeți noastră. De asta au spus, că au plecat în lume, 52 de ani în lume, 54 de ani, mai, nu așa de grav ca mine, au murit cât am stat acolo. Deci acolo, lângă mine, au murit. Că poți muri oricând. Dar dacă mor nemântuit, ai pierdut totul și viața aici, viața. Deci, de aceea, în seara aceasta, pe lângă suferințe, ocări, batjocură și încercări, nu uita, Dumnezeu este la cârma vieții. Slăvit să fie Domnul! Și dacă îl chemi în inima ta, în viața ta, ești mântuit, ești salvat, slăvit să fie Domnul! În momentele acelea, când m-am pus pe drumul acela de lumină, am deschis ochii și cum doctorul se uita la mine, a venit repede cu stetoscopul, nu ne-au tăiat ei, une mâna aceea, o scos ceva din lumină. A pus stetoscopul acolo, se uită, zice, ce de crezut? O bătut deasupra capului și a zis, omul acesta trăiește, dați-l să mănânce! Când am deschis ochii și rezidenții au zis, very good, imposibilul s-a întâmplat. Dumnezeu m-a înviat din mort, slăvit să fie Domnul. Dar ce s-a întâmplat în timpul acesta în organismul meu? Am văzut cum vă văd pe dumneavoastră, mâna lui Dumnezeu, cum mi-a pus pe intestine un manșon alb. Vedeți cum e microfonul acesta? Deci mi-a pus un manșon alb peste intestine. Pentru că eu a spus că nu ține și de adevărat, tot a spus moare.
Și pe colon mi-au pus trei coliere, cum nu sunt în realitate. Așa sunt colierele în realitate, strângem furmeță, da? Erau coliere întrerupte, elastice. Și când dădea să plesnească intestinul, coliere acestea se dilatau, dar nu când vroia intestinul, le ținea și apoi le strângea înapoi, înțelegeți noastră? Aici a fost minunea. Cum, știți, la cai se pune așa să nu-i roadă la burtă niște manșoane de cauciuc pe lanțuri, nu dacă ați văzut, nu știu dacă am noastră, să nu-i roadă, așa au pus Domnul. Și a zis, Doamne, n-am explicații, cum trăiește omul acesta? De ce? Că Dumnezeu a spus, va trăi. Nu că-s neprihănit perfect, nu că-s mai pocăit ca voi, aș dori și mă duc. Pentru că Dumnezeu a vrut să-și proslăvească Dumnezeu. De aceea, indiferent prin ce încercare treci, indiferent prin ce bagiocuri treci, indiferent prin ce suferință treci, Iisus Hristos este la cârma Universului, slăvit să fie Domnul. Și nu te lasă, și nu te lasă, slăvit să fie Domnul. Ar dori să vă încredințez în brațul Domnului Iisus și să înțelegeți că într-o zi vom părăsi trupul acesta și ne vom întâlni cu Cel ce ne-a creat. Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să vă întărească și ar dori din seara aceasta să înțelegeți orice ar fi, nu vă depărtați de Dumnezeu. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Amin.